Extinderea Uniunii Europene devine un pilon de securitate esențial în fața atacurilor hibride, a șantajului energetic și a dezinformării. Pentru a transforma aceste vulnerabilități în soluții practice, think tank-ul civic Academia Ai Viziune a reunit oficiali europeni, experți și societatea civilă la forumul Viitor Comun Moldova și Agenda Globală a Democrației. Scopul central, accelerarea integrării europene prin politici bazate pe dovezi și consolidarea rezilienței instituționale. Vrem să extindem această discuție pentru că atunci când Republica Moldova își propune serios să devină țară membră a Uniunii Europene, aceste subiecte nu trebuie să fie marginalizate și un dialog veritabil, autentic, pe toate subiectele ce țin de integrare europeană este foarte important. Academia Ai Viziune, ca și următorul pas, își propune să organizeze o campanie de informare la nivel local pentru toți cetățenii din țara noastră, pentru a explica foarte clar care sunt beneficiile de integrare europeană. Această unitate nu poate fi însă construită doar de la tribune. Ea cere o implicare civică permanentă din partea cetățenilor. Ar trebui să ne responsabilizăm și noi și să ne simțim totuși partea acestei societăți și să nu fim cetățeni activi doar în timpul campaniilor electorale atunci când ne exprimăm votul, dar și în perioada dintre campanii electorale și să cerem autorităților această responsabilitate. Doar implicându-ne, doar încercând să înțelegem și noi la rândul nostru mai bine anumite procese și proceduri, putem să avem și rezultate mai bune și putem să devenim și noi mai rezilienți. Lupta din prima linie arată că democrația nu este un drept garantat pe viață. În era tehnologiei și a manipulării, ea devine o construcție fragilă care se poate prăbuși dacă cetățenii devin indiferenți. If we want to create a solid, a strong democracy, we really need to have people involved and to create a sense of democratic citizenship. If it doesn't translate into people's mind, there is very little that will happen. De la principii teoretice, dezbaterile au trecut la soluții practice pentru securitatea regională. Agenda comună în triunghiul România, Republica Moldova, Ucraina se concentrează acum pe interconectări energetice, coridoare logistice și compatibilitate legislativă, piloni esențiali pentru rezistența în fața crizelor. În formula de cooperare trilaterală, mai nou poartă numele de triunghi Odessa, dar el acoperă doar anumite aspecte care țin de, să spunem, de amenințări hibride, de chestiuni de securitate. Formula de cooperare este, în primul rând, de natură economică de-a lungul anilor, cu accesul la fonduri europene care finanțează în această formulă integrare regională, înseamnă interconectări de infrastructură energetică, deci înseamnă rezistență, reziliență, dar și înseamnă și bună guvernare. Trebuie să păstrăm o legătură foarte strânsă între România și Republica Moldova, pentru că există un atu pe care cooperarea Republicii Moldova cu alte state europene nu l-are. Some things are going much better forward already here in Moldova. Some things have been much better off in terms of some of the reforms inside Ukraine. I think we have had already the experience of common implementation of the association agreements, and that's when we came up with this triangle where we also had Georgia in and had this competition between our countries, but positive competitions in terms of being better. But at this point, I think what is important that we are, using our common pace towards the EU with this parallel paths. Both a little bit competing, but positively competing, but also positively gaining some of the answers. Integrarea europeană depășește însă simpla armonizare legislativă, iar asistența tehnică oferită de statele membre este vitală pentru consolidarea democrației. I think that there are a number of countries, including Estonia, of course, who are in the EU who could be a kind of good supporters for Moldova on this very difficult path. But Estonia is already practically helping already for years, but specifically now as well in the area of cybersecurity, digitalization of public services, and how to make, as a small nation as Moldova is comparable to Estonia, how to make these services, digital services, really in benefit of citizens.
fără un dialog veritabil cu toate părțile interesate, integrarea europeană pentru Republica Moldova nu este posibilă. Prin această platformă de dialog, Republica Moldova își reafirmă rolul de pilon defensiv al valorilor occidentale. Viziunea comună de la acest forum va fi transmisă direct la Bruxelles printr-o declarație finală, document ce validează statutul țării de partener activ pentru securitatea democratică a Europei.